Mare lucru nu este de spus. Ideea este că nu este jocul care îl așteptam de la echipă, de la noi. Este trist, am ieșit din cupă, nu ne rămâne decât să ne focusăm pe campionat și va trebui să suntem obligate să îndreptăm ceea ce nu ne iasă și nu ne-a ieșit astăzi. Nu vă priez de judecătă cu Jiu, se pare. Nu cred că nu ne priez. Eu sunt convinsă că o să fie bine și vom avea o replică pe viitor. Vreau să cred că nu asta este valoarea echipei. E pur și simplu, nu știu ce să zic, o repart, nu știu ce să zic. Nu duc meciul cap coadă. E totuși o surpriză și acest rezultat? Surpriză? Este. Trebuia să aveam obligația să o câștigăm. Sunt două victorii ale Târgu Jiu în fața Craiovei. Da. Nicio una. Păi felicit că au făcut două meciuri foarte bune, însă mai avem de disputat un meci în campionat și atunci vom vedea. Cu ce v-a surprins Târgu Jiu în această seară? Sau pe unde s-a făcut diferența? Exact. Nu ne-a surprins cu nimic, zic eu. A fost o deconcentrare noastră pe faza de apărare. Nu ne-a ieșit deloc faza de apărare și, să zic, și repierea a fost una grozavă. Poarta, la fel, nu a fost alături de noi. Diferența, o felicit pe Cati. A scos ultimele 5 minci în prima repriză și acolo oarecum s-a căpătat o încredere și a început să păstreze acea diferență de 4-5 goluri. Pare un sezon mai puternic decât cel precedent? Este, sunt echipele mult mai puternice, cred. Însă noi trebuie să ne adunăm și să ne adunăm adevărata valoare, pentru că eu consider că valoarea echipei noastre este cea din prima repriză cu Cisnădie. Mulțumesc!